La nivel mondial există aproximativ 1,5 milioane de marinari, iar vapoarele transportă numai puțin de 12 miliarde de tone de marfă pe an. Organizația Mondială, noi și toată lumea maritimă mulțumește foarte mult și, eu știu, toată comunitatea, până la urmă, mulțumește navigatorilor pentru aportul pe care îl dau și pentru sacrificiul care îl fac. În ceea ce privește navigatorii români, aș putea spune că situația este un pic mai rea decât anul trecut, în ceea ce privește locurile de muncă. Au cam dispărut 5-600 de locuri de muncă, nu este puțin, este foarte, foarte mult. Familia navigatorilor români începe să numere din ce în ce mai puțin membri, iar acesta este un motiv de îngrijorare. Marinarii sunt prost plătiți și nu de puține ori cad victime ale falselor companii de cruing. Astfel, cei mai tineri nu mai sunt tentați să se îndrepte către mare, asta cu toate că în anii trecuți meseria de navigator era extrem de dorită. În primul rând, navigatorii îmbătrânesc, iar alții tineri nu pot să le ia locul, pentru că nu au condițiile necesare pentru a accede la funcția de ofițer. Știu foarte bine că un navigator, un ofițer, trebuie să treacă prin anii de școală și vorbim aici de între 2 și 5 ani. Vorbim de un an de practică, da, pentru toată lumea și asta înseamnă brevetul și ajung ofițer. Acel an de practică și plus școala este foarte dificilă pentru studenți, pentru a accede la funcția de ofițer. Potrivit ITF și Sindicatului Liber al Navigatorilor, din totalul agenților de cruig din țara noastră, 25% funcționează ilegal. Ziua Internațională a Navigatorului a fost instituită în anul 2010, la conferința Organizației Maritime Internaționale de la Manila.